În această oră discutăm despre un eveniment aflat la prima ediție în România, festivalul multisportiv Corporate Games, desfășurat în 22 de țări de pe întreg globul, a ajuns în acest an și în România. Scopul acestei competiții este acela de a atrage atenția corporatiștilor că sportul face parte din viața lor, că indiferent de funcția pe care o ocupă într-o companie multinațională, trebuie să-și facă timp și pentru mișcare. Este chiar mai mult decât atât, competiția, munca de echipă și creativitatea dezvoltă personalitatea fiecăruia dintre noi. Discutăm în această zi cu doamna Elisabeta Lipă, președinte onorific Corporate Games, Alina Moscu, director de comunicare și marketing British American Tobacco, Marijana Vasilescu, director de comunicare și marketing RBS, Călin Huidu, organizator, Radu Rădulescu, organizator, Simona Onuță, director de comunicare și marketing Philip Morris România și Gregory Milon, manager Pullman și World Trade Center. Domnilor, doamnelor, bună ziua, mulțumesc pentru prezență. Doamna Lipă, acum 4 zile vorbeam tot de sportul de performanță, acum vorbim de sportul de masă. Sunteți președintele onorific al acestui festival, al acestei mini-olimpiade. Nu există sport de performanță dacă nu există sport de masă. Cred că nu numai corporațiile ar trebui să facă mișcare și să facă sport de masă, chiar organizând asemenea competiții, ci toată lumea, tot românul ar trebui să facă mișcare dacă vrea să fie în primul rând sănătos. Că asta înseamnă, mișcarea înseamnă sănătate. Până la medalii, trofee, drumul este lung. Cu siguranță că aceste jocuri au fost binevenite prin numărul de participanți. Deci, sincer, eu am rămas impresionată de câți sportivi s-au înscris. Normal, la noi este foarte greu să organizezi o asemenea competiție care a avut la start peste 3000 de sportivi, 14 discipline, având în vedere infrastructura pe care o avem, chiar dacă spunem că s-au făcut săli, bazine, stadioane și așa mai departe, cu siguranță că cel puțin la nivel de București, numărul lor este insuficient. Vreau să vorbesc și cu organizatorii acestui festival. Călin, Radu, cum v-a venit ideea, de unde ați preluat-o, un mic istoric al acestei idei pe care voi ați importat-o și în România? Ideea e extrem de simplă, există de 28 de ani, se desfășoară în întreaga lume și în februarie anul trecut, împreună cu un partener englez, Martin Verhagen, și cu Călin, ne-am zis ce ar fi să punem și noi România pe hartă. Asta a fost ambiția, de fapt. Am găsit în doamna Lipă un partener extraordinar și mulțumim din nou pentru acest lucru și am zis, da, chiar se poate întâmpla. Ideea extrem de simplă. Dr. Maureen Johnson, acum 28 de ani, a avut ideea de a oferi ceva angajaților din birouri. Să-i scoată din birouri a fost ideea ei. În scurt timp, din Canada, Statele Unite, conceptul a venit în Europa, 1990 la Lille, a fost prima ediție. François Mitterrand a inaugurat niște jocuri fastuoase în stadionul Stade de Nord și de atunci toate marile capitale europene au găzduit ediții Corporate Games. Noi ne-am dorit să facem un soft opening, anul acesta să fie ceva, un trial. Sincer, ne gândeam la început că dacă vom reuși să depășim performanțele edițiilor din Delhi, care e India, cu miliardul de oameni, de 500 de participanți, sau de la Manila, Filipine, iarăși miliard de oameni cu 750 de participanți, deci noi ne făceam plan, dacă avem 1000 de participanți, e perfect. Ia cât ați avut mai mult. Am avut de 3 ori mai mult și am stabilit un nou record de prima ediție în România, la Corporate Games Worldwide. Suntem extraordinar de bucurești de reacția prietenilor noștri care sunt aici și care au făcut acest lucru posibil. Călin, cât de greu a fost sau cât de ușor a fost? Foarte ușor. Are cearcă, nu l-am făcut cu markerul, e adevărat. Da, noi am vorbit ieri, discutam despre acest lucru, câte ore ați dormit în ultimele 2 săptămâni. Bine, asta nu mai ții minte cât ai dormit, cât n-ai dormit, ce ai făcut, cum ai făcut. Ideea în momentul în care iese bine, uiți toate acele nopți nedormite. Da, acum știi cum e. Iese bine, mai sunt și anumite probleme. Mă rog, overall, știi care e chestia? Că am făcut cu mare plăcere tot ce am făcut și pe noi în primul rând, ne-a câștigat ideea asta în februarie anul trecut. Știi? Adică noi am zis, wow, băi, asta chiar trebuie să fie ceva tare frumos și tare mișto pentru toată lumea, știi? Și atunci, mai puțin contează că nu dormi, că ai cearcă,
totul este, până la urmă, vorba de emoție și noi asta am văzut în această competiție. O emoție generală și, practic, faptul că noi, ca și organizatori, putem să oferim emoții pozitive celor care vin să concureze, e nemaipomenit. Deci, până la urmă, eu cu asta mă hrănesc și Radu la fel, știi? Și mă scuz că te întrerupt, a fost extraordinar momentul de luni dimineață și vreau să-mi felicit prietenii din Facebook, când totul a fost plin de corporate games. Noi încercăm de un an de zile cu tot felul de guru în social media să ne îmbunătățim imaginea, am avut discuții nesfârșite, dar sincer mă nu s-a întâmplat. Luni a fost wow! Toate pozele erau acolo, toate comentariile despre corporate games, toată lumea era fericită și atunci ai sentimentul ăla de piele de găină și a meritat. Deci Facebook, într-adevăr, ne-a ajutat în comunicare, e prima comunicare și de-aia am venit aici să anunțăm câștigătorii relativ în direct, astfel încât toată lumea să știe ce s-a întâmplat. O să anunțăm mai spre final. Dacă avem timp. Trebuie să facem și noi un teasing, să-i ținem cumva lângă noi, nu? Ca în orice gală, se anunță mari câștigători spre final. Așa o să anunțăm și noi pe la 11:50 de minute, să rămână alături de noi. Poate mai devreme. Da, exact. Este și o premieră, sau cel puțin voi, prin voi s-a realizat o premieră. Într-un studio de televiziune sunt reprezentanții de la British American Tobacco și de la Philip Morris. Cred că nu s-a mai întâmplat asta, cel puțin în România cu siguranță nu. Eu aș vrea să fac o discuție cu prietenii mei sportivi care participă aici. Și Alina și, bineînțeles, Simona sunt oameni care ne-am întâlnit și eu le-am povestit despre Dragon Boat. În momentul de față, cred că sunt câteva sute de oameni care știu ceea ce e Dragon Boat, dar la început era foarte ciudat că erau numai eu. Și mă priveau ca un om destul de ciudat, care explică ceva cu apa, nu înțelegea nimeni nimic. Aceste două doamne au înțeles că există, s-au angrenat în proiect și au făcut echipe și au câștigat. Și chiar, cum e Simona Dragon Boat? Este o experiență extraordinară și inedită și ne-am bucurat de orice moment petrecut pe apă în acea barcă senzațională, care la sfârșitul repetițiilor am fost convinsă că este absolut imposibil să te poți răsturna din ea, numai că în Și la început? Numai că în timpul competiției am fost foarte aproape să se întâmple acest lucru, chiar luând puțină apă pe partea stâncă a bărcii, numai că ne-am redresat foarte repede și am recuperat timpul pierdut. Toată lumea este încântată de Dragon Boat, este ceva care vă recomand, chiar senzațional. Dar în plan mondial sunt federații de Dragon Boat. Dragon Boat este cel mai vechi sport de apă din lume și nimeni nu știe asta. Inventat acum 2000 de ani în mările Chinei de Sud, în onoarea unui poet chinez care era extrem de iubit de pescari. El s-a înnecat și toți pescarii au năvălit cu bărcile, lovind cu putere apa, astfel încât să ajungă cât mai repede. Și așa s-a născut acest sport. El a fost promovat de Hong Kong pentru că își dorea o imagine pentru Hong Kong destinație turistică și au ajuns în acest moment, anul acesta, sunt, dacă nu mă înșel, 6.000 de echipe care participă la campionatul mondial din Hong Kong de Dragon Boat. În toată Europa există federații, Bulgaria, Ucraina, România e singura pată albă. Și noi am văzut o oportunitate și sperăm să aducem cât mai mulți participanți în Dragon Boat ca să apărăm pe hartă și cu acest lucru. Doamna Lipă cred că se va ocupa, e un sport de apă apropiat plăcerilor domniei sale. Așa este. Ei au fost găzduiți și la baza clubului Dinamo de pe Herăstrău. Normal, nici eu nu pot să spun că am intrat vreodată într-o asemenea barcă, nici n-am concurat, doar le-am văzut umblând pe la competiții. Normal, este foarte spectaculos concursul, numai prin faptul că bărcile sunt deosebite și, de fapt, ei dau tot spectacolul. Nu mai spun sportivii care se găsesc în acele bărci, nu au nicio treabă cu acest sport care se numește canotajul. Sau nici măcar cu canoia, caiacul, că nu se potrivește în niciun fel. Cărmaciul este un toboșar care le dă ritmul. Da, eu mi-am pierdut vocea total. Alaltăieri, chiar toată lumea zicea că sunt în ședință, vorbeam mult prea încet. Și atunci 10 inși cât sunt într-o barcă și să aibă un ritm și ei făceau altceva. Da, era foarte, foarte activ. Eu am rămas fără voce total, pentru că nu mai țipam. A renunțat la tobe și țipa. Noi am avut o echipă extraordinară. Cred că oricine poate face acest sport.
pentru că, de exemplu, noi am avut în barcă o colegă care este gravidă. Incredibil. Deci am fost La medală. 13 în barcă. Bun, nu la nivel de 12. companie, cât de mult unește astfel de evenimente sportive sau nu neapărat sportive, astfel de evenimente, colectivul unei companii? Pentru noi a fost ceva extraordinar. Noi suntem 3 entități British American Tobacco în România și au participat colegi din toate aceste entități. Și, de exemplu, în barcă, în Dragon Boat, au fost câțiva din partea comercială și câțiva din partea de shared service. Și a fost minunat. Deci lucrul în echipă a fost extraordinar. Oricine poate face acest sport și mă bucur pentru alegerea făcută, a fost cea mai bună. Cum ați primit, Marijana, cum ați primit această idee? A fost o discuție? Ați fost deschiși de la început? Prima dată nu știam despre ce este vorba, venise o scrisoare. Dar citind-o am zis, asta sună foarte interesant și cred că un motiv important să mulțumim organizatorilor Corporate Games este faptul că eu cred că în echipa noastră, aș zice, în RBS, sportul este undeva acolo, are o poziție importantă, dar cred că există o inerție în a ne uni și a ne urni ca echipă. Fiecare se ocupă, face ceva, o anumită activitate sportivă, dar de data asta a fost foarte interesant să-i vezi pe toți adunându-se, iar interesul a fost enorm. Noi oricum stabiliserăm un număr de participanți, astfel încât am ajuns să facem, cred că am fost partea inedită la noi, ne-am făcut preselecții. A fost un campionat național A în fost cadrul un campionat companiei. RBS de preselecție pentru a stabili cine va participa, pentru că am zis, dacă tot avem atâta interes, hai să ne asigurăm că cei care participă sunt deja puțin mai avansați în pregătire. Cei mai buni. Și cred că am luat-o foarte în serios, adică toată treaba asta, dar a fost, pot să vă spun că peste tot la noi, pe toate etajele, se discuta despre Corporate Games. Și la noi la fel, fiecare da. verifica la categoria cealaltă sportivă, la fiecare, cât de mult se pregătește. Adică a fost luat foarte în serios. Și lumea despre asta ne-a unit enorm de mult, pentru că într-adevăr se discuta, adică... Gregori, aceeași întrebare. Cum ați primit voi de la Pullman această idee de a participa la o astfel de competiție? Pentru noi a fost o oportunitate foarte bună. Am fost contactați de Corporate Games pentru prima dată. Am început să vedem la ce sporturi putem participa. Am avut antrenamente, ne-am ales cei mai buni oameni și abia am așteptat competiția. Chiar și la 2 zile după, oamenii discută despre ce s-a întâmplat în weekend, despre cât de frumos a fost, despre cât de mult s-au distrat. A fost amuzant, a fost bun, toată lumea s-a simțit foarte bine și este un moment memorabil. Acele antrenamente de care All vorbești nu those trainings v-au that you discussed. afectat eficiența în muncă? Nu au lipsit oamenii de la birou? No. Everything went smoothly. We had some customer that was a Greek delegation, and we meet them in the parade in Am avut, the center. chiar ne-am And, întâlnit cu niște so it's clienți even, la paradă. narrow the link and make it closer Au with some scurtat of, legăturile și the- au făcut the ca participants that were on guest to- cu toții să se apropie Simona, la foarte fel, mult. cum ați primit această idee? Pentru noi, competițiile sportive în Filimori sunt deja o tradiție. Noi, de exemplu, anul ăsta organizăm a 4-a ediție a campionatului intern de fotbal, respectiv a 3-a ediție a campionatului de pescuit. Compania promovează foarte mult spiritul de echipă și de aceea ideea de Corporate Games a venit efectiv ca o oportunitate pentru angajații noștri și ne-am înscris, așa cum spunea, cu un număr impresionant de oameni, 170 de oameni din toate departamentele și, cum spuneam, eu am fost la Dragon Boat cu alți 15 colegi din producție, de exemplu, din departamentul financiar și suntem foarte mândri de rezultatele obținute și sperăm că la anul vom lua aurul. Vom lupta foarte mult pentru aur. Iată, această competiție sportivă produce emulație astfel încât, nu din punct de vedere al concurenței, din punct de vedere sportiv. Ai văzut către cine a Nu, îndreptat degetul? Ea era de la Dragon. În niciun caz către dumneavoastră. Da. Mai mult decât atât, că spuneai de beneficii, pe lângă faptul că ne-am făcut prieteni clar în cadrul companiei, ne-am făcut prieteni și în afara companiei de la alte
companii participante. De exemplu, eu cu Alina, la primul antrenament, practic ne-am antrenat pe aceeași bărcuță, deci am rămas prietene și vom rămâne singurul prietene. reprezentant din partea companiei mele la acel antrenament. La acel antrenament. Dar nu m-am înnecat, a fost bine. Am luat-o la noi în bărcuță și chiar a beneficiat de... Deci, nici nu se pune problema de competitivitate decât la nivel de... Deci eu ce înțeleg aici este Steaua și Dinamo. Cred că mai mult decât Deci atât. asta Cred că ne îndreptăm înțeleg către eu, Real Madrid dar și Barcelona. aceste două doamne drăguțe ar trebui să înțeleagă că rivalitatea există numai pe teren. Clar, Și clar, chiar clar. văzând și la televizor meciurile dintre derbiurile dintre Steaua și Dinamo, când toată lumea luptă, vrea să câștige, să știți că în particular ei sunt prieteni, se vizitează, ies... Știți ce e aici invers? Da, deci de fapt asta e frumusețea sportului, Evident, rival evident. și adversar și ești pe teren, dar în afara terenului... Da, clar, noi ne-am felicitat toți, ne-am urat succes. A E fost extrem de foarte, frumos foarte că situația care ați deschis-o în sport e inversă în corporate games. Cu tot șotul pe dos. Companii care se luptă pe piață, deci în afară nu sunt prieteni, dimpotrivă, sunt prieteni în corporate games. Deci este inversarea situației în care sunt prieteni pe teren și în afară sunt inamici. Și eu mă bucur fiindcă s-au creat foarte multe legături. Conceptul, de el vreau să vă spun, este, după părerea mea, fascinant. În fiecare zi găsesc o fațetă nouă acestui concept. De exemplu, medalele locului 2 și 3 nu le acordă oficialul, ci cel care a câștigat medalia de aur. El premiază locul 2 și locul 3 și asta studiază echipa într-un mod extraordinar, după părerea noastră. În al doilea rând, tot acest eveniment durează doar 2 zile, 3 în puține cazuri, deci e foarte concentrat ca timp. Nu ne întindem pe foarte multe săptămâni, astfel încât să fie o problemă și sunt multe festivități. Avem cele 14 sporturi, dar în plus, sper că a ieșit un eveniment la care am ținut foarte mult, Marea Paradă. În zona veche, Lipscani. Avem imagini în ecranul mare din spatele Peste vostru. 1000 de oameni, am încercat de la majoretă la drummer, dar entuziasmul a fost fenomenal. Toate echipele s-au încurajat și au arătat tot ce au mai bun în acel moment și ne-am simțit bine. După care a urmat Heineken Games Party, care iarăși au fost 1200 de oameni la un loc și s-au sudat. După părerea mea, ce a câștigat toți participanții este faptul că orizontul s-a deschis și un stil de viață sportiv. Mă întreba exact dacă a meritat, știi? Ai văzut doamnele și emoția de aici. Am plecat, am fost împreună, era să ne răsturnăm. Despre Știi? asta, da. Despre Da, asta până la vorbim urmă asta e scopul. Da, sunt Asta niște e experiențe emoția, pe care știi? clar nu le poți uita. Deci am oferit oportunitatea acestor oameni, acestor 3000 de oameni, să experimenteze niște emoții pozitive, știi? Prin sport. Cu Games Party, cu paradă, cu... A meritat, da. Și e de Clar. discutat la Money Channel faptul că noi încercăm să menținem interesul treaz. Deci a fost un eveniment, ok, va fi și la anul. Dar urmează ceva similar doar cu fotbal, în octombrie. Împreună cu Național Arena, câștigătorii se duc în Anglia, la Liverpool, joacă pe legendarul Anfield. Deci e un alt nivel. Urmează în februarie în Poiana Brașov Winter Corporate Games, la care încercăm să aducem curling-ul, care e un fel de Dragon Ball pe gheață. Deci, care nu e foarte cunoscut la noi. Exact. Bine, poate doar marca de bere. La anul vom aduce un sport softball, care e necunoscut în România, foarte mare în Europa și care se realizează cu predominanță doamnelor și domnișoarelor. Deci noi vom încerca trimestrial să avem ceva, astfel încât prietenii ăștia care ne-am câștigat să fie în gașcă, să fie împreună, să comunicăm și să putem să ne descătușăm prin sport și să ne facem prieteni. Acum vorbim de 3000 de participanți. Nu vă așteptați cu siguranță la acest succes. Ce se va întâmpla la următoarea ediție? Cred că nici nu vreți să vă gândiți. Depinde foarte mult de ce se va întâmpla cu feedback-ul din această ediție, depinde foarte de situația economică. Noi am intrat în acest an de criză în niște discuții absolut dificile. Bugetele erau alocate, bugetele sunt tăiate și așa mai departe, prioritățile sunt altele. Dar ambiția noastră este ca să aducem Bucureștiul peste Marea Britanie. Deci în momentul de față, în ranking worldwide, Australia este number one, au 12.000 de participanți la o ediție, n-avem ce le face. Și 20.000 pe an în 3 orașe.
Deși sunt 2 milioane, dar sunt nebuni cu sportul. Sunt 20 de milioane, au populația României australieni. Exact. Dar au 20.000 de oameni care participă în fiecare an în 3 orașe. Urmează Marea Britanie, care este la 6.400 de participanți, Istanbul 4.500 de participanți și noi La cu o 3.000. populație de 20 de milioane, Istanbulul, să precizăm. Exact. Toate sunt la populație mult mai mare. Și noi vom începe, nu vă spun mai jos, că nu vreau țările partenere să fie puțin în dificultate, dar eu aș vrea ca la anul să concurăm cu Istanbul și să încercăm în 2 ani de zile să fim number 2, fiindcă e un lucru despre care se vorbește. Am avut prieteni din Grecia, firma CCC, care au venit și au dus o delegație de 82 de oameni. Au câștigat foarte multe medalii. Am avut parteneri din Croația, firma Pliva, la basket, au fost extraordinar. Din Marea Britanie, Lloyds Bank a venit special. Vorbim despre Olimpiada Corporațiilor, despre Corporate Games, prima ediție desfășurată în București. Doamna Lipă, acum 4 zile, reamintesc, vorbeam de problemele sportului românesc, de faptul că nu se mai duc oamenii către sport, de mentalitatea românilor în ceea ce privește latura sportivă. Iată, din acest punct de vedere, nu ar trebui să ne facem deloc probleme la nivelul corporațiilor. Deci, sincer vă spun că eu îi felicit pe acești oameni care au participat. Dar să nu uităm că vorbim de companii cu nume sonore, companii care au în fruntea lor manageri cu alte orizonturi. Mulți probabil au studiat și în străinătate sau chiar sunt străini veniți aici și ei vin cu o altă mentalitate, cu o altă abordare în ceea ce privește sportul și bineînțeles că n-au încotro și chiar cei care sunt români din tată în fiu trebuie să iasă. Dar până la urmă poate fi și o lecție, iată, dacă niște oameni ocupați care lucrează la multinaționale și fac timp pentru a face sport. Deci, cu siguranță, eu am spus, ei sunt un model pentru societatea românească. Faptul că muncesc și se știe foarte bine că într-o multinațională nu muncești 4 ore sau 5 ore sau 8 ore sau în cele 8 ore te faci că muncești, te uiți la ceas și spui abia aștept să vină ora 4 să plec, ca la stat. Ei muncesc până târziu și cu siguranță că sportul le face bine. Pentru că dacă vrei să ai oameni puternici, oameni care să dea tot ce au mai bun, nu poți să dai în ei ca în niște sclavi. Că nu se mai poate și atunci trebuie să le oferi și niște posibilități de relaxare. Iar pentru ei aceste jocuri au fost o formă de relaxare. Bineînțeles că pe traseu a intervenit și competiția, că fiecare vrea să arate că este mai bun. Dar să nu uităm că ei practic au plecat la acest drum total nepregătiți. Că la început sunt convinsă, cum spunea doamna, că se uita la hârtia aia și nu înțelegea nimic ce se întâmplă acolo. Că și la mine când a venit Radu, doamna Lipă, uitați-vă ce vrem noi să facem. Normal că mi-am dat seama ce vrea să facă, dar sincer sunt uimită că a reușit să aducă 3.000 de oameni la această competiție. Păi Radu Călin, poate data viitoare, la următoarea ediție, facem și un precantonament. Eu sunt ferm convinsă că toate companiile își vor antrena oamenii pe disciplinele în care au concurat. Sunt ferm convinsă că nu va face preselecție doar o multinațională, ci foarte mulți vor intra în preselecții pentru că e clar și se dovedește că a intervenit această competiție și dorința de a demonstra că ești cel mai bun. Și poate o să iasă la iveală și vreun talent nedescoperit până acum, care să ducă mai departe către sportul de performanță. Deci este greu să sperăm că va ieși un talent, pentru că aici vorbim de alte vârste, aici vorbim de alt gen de competiție, dar cu siguranță că ar trebui, și probabil că se uită și ascultă multă lume sau mulți cei care cel puțin în aceste companii, da, ia frâiele în mână în ceea ce privește sportul românesc și să se înceapă sport de masă la nivel de jos, exact acolo unde ne doare pe noi, pentru că sportivii de performanță ies din sport de masă. Exact. Și doar cei care au ceva în plus, au un talent ieșit din comun și copilul se vede imediat, doar acei copii ajung în grădina performanță. Te rog, Călin. Exact despre asta vreau să vorbesc acum. Doamna Lipă,
competiția noastră are un slogan foarte interesant, Open for all, for the benefit of all. Și asta înseamnă de fapt că inclusiv copiii angajaților companiilor respective pot să participe. Mamele, soacrele, bunicii, oricine poate să participe dacă compania respectivă nu are nimic împotriva acestui lucru, bineînțeles. Deci, poate să vină copiii și pot fi niște talente descoperite în această competiție. Având în vedere că aceste companii se vede clar că au deschidere pentru sport, ar trebui să aibă aceeași deschidere în ceea ce privește copiilor, pentru că ne dorim să avem copii sănătoși, ne dorim să avem o națiune sănătoasă, dar nu facem nimic. La ora actuală, deci la ora actuală am senzația că marea majoritate cred că sportul a omorât sau omoară pe cineva. La școală sunt foarte multe scutiri. Copilul, dacă un pic, nu știu, îi spune dimineață mamei, mă ține mâna de la geantă, nu te duci la ora de sport. Nu te duci la sport. Gata. Deci nu mai ai voie să faci sport. Nu mai zic că și ei chiulesc de la sport, dar și părinții ajută la mentalitatea asta a copilului de a renunța la o formă de mișcare. Și atunci noi degeaba ne plângem. Eu mă tem că e mult mai complicat. Ca organizator pot să vă spun că pentru a face orice în sport îți trebuie mulți bani și mulți nervi. Fiindcă, din păcate, baza sportivă pe care se desfășoară nu există. Noi am avut cerințe uriașe să organizăm antrenamente, nu am avut săli. N-a fost vorba la ce preț, a fost vorba că nu-i nimic disponibil. Am mutat competițiile de fond din aceeași mod de disponibilitate. Deci, în București se simte nevoia investițiilor serioase în baze pentru sportul de masă. Avem Național Arena, e fantastic. Dar câți din oamenii ăștia pot să meargă acolo? Nu avem acces acolo. Avem Lacul Herăstrău, fantastic. Câte baze prin care să avem acces acolo? Și așa mai departe, deci comparativ vă spun eu, pe Herăstrău mai sunt 2 baze. Și erau 22. Deci 2 baze. Și eu pe Herăstrău am început sportul de performanță. Deci eu pe Herăstrău am învățat să văslesc. Deci ne-ar ajuta... Și aș mai vrea să adaug ceva. Sunt foarte mândră, că eu am fost în echipa de Dragon Boat. Sunt foarte mândră că am participat la campionatul național de Dragon Boat și am luat medalia de bronz. Primul. Este primul singur. Marijana, cum s-au întors oamenii luni la muncă? Mai entuziasmați decât de obicei? Absolut. Obosiți, cu febră musculară? Chiar, aș zice, au avut un weekend intens, le-a plăcut foarte mult, în schimb. Și pe mine ce m-a bucurat să văd atâția colegi care au venit să susțină, să ne susțină. Eu, de exemplu, am participat la tenis de câmp și m-a surprins, în ciuda ploii, eforturile care au fost făcute să fie terenurile în condiții bune. Și cu toate astea, cu umbrele, cu tot, au venit colegi să ne susțină. Era acolo o atmosferă foarte, foarte plăcută. Și lucrurile astea te unesc. Au venit copii, bine, copiii mei au venit copiii colegilor. Deci, apropo de treaba asta cu sportul, și acum parcă și vezi altă deschidere către ideea de sport. Cred că la mine în familie s-a discutat foarte intens de corporate games în toată această perioadă și sunt convinsă că nu sunt singură, în multe alte familii s-a discutat. Iar luni când am venit, era toată lumea discuta care sunt rezultatele, cine ce a făcut, ultimele rezultate. Deci, practic, lucrul ăsta, da. O să fiți uimiți, dar prima întrebare pe care am primit-o luni la birou a fost: când va fi anul viitor ediția Corporate Games? În ce lună? Să știm cât timp avem să ne pregătim. Au luat-o foarte în serios. De acord, numai că privită la nivel local. O să vedeți în curând, trecem la următorul nivel și să vedeți că Corporate Games face parte dintr-o familie mondială. Deci este, dacă vreți, o serie de olimpiade cu o finală, cel mai probabil în Dubai sau în Abu Dhabi, în care este un eveniment multicultural și multirațial fantastic. Vin câștigătorii din toate edițiile locale se întreg. Atunci va fi, zic eu, la maxim. Dar mai avem până atunci. Și atunci va fi adevărată olimpiadă. Exact. A corporatiștilor care și ei sunt oameni și face sport, cum se spune. Dar trebuie să înceapă cu un campionat național, ca să... Asta e baza de selecție. Normal. Simona, aceeași întrebare. Cum au venit oamenii luni la muncă? Eu am fost puțin mai proactivă și mi-am creat pe telefonul mobil o bază de date cu toate numerele de telefon din competiție și am trimis non-stop SMS-uri cu toate update-urile de la celelalte competiții. Deci
clar, la noi, inclusiv de pe lac, eu stăteam cu telefonul și trimiteam mesaje. Și ei au fost în permanență acolo cu noi și ne dădeau mesaje înapoi cu vai, felicitări, minunat, baftă la următoarea competiție și noi știam lucrurile astea, dar evident a doua zi toți eram obosiți, dar extenuați, dar fericiți și așteptam cu nerăbdare rezultatele pe care Radu n-a vrut să ne le divulge. Am promis la 11:50 de minute ne vom ține de cuvânt. Uite ce notători de elită avem. Exact. Un alt avantaj din punctul meu de vedere al acestor corporate games este că pune sau unește în aceeași barcă, vorbeam de Dragon Boat, poate un CEO cu un angajat începător. Se face această legătură între ei. Yes, indeed. We are no longer manager and employee, but Nu mai suntem directori și angajați, suntem colegi de echipă, participăm împreună, dăm ce avem noi mai bun ca să câștigăm și și ne bucurăm de acest moment împreună. Nu există bariere. Now to join my colleagues, ca să împărtășesc ideea colegilor mei, toată lumea așteaptă următoarea ediție. They are looking to know if for the Dragon Boat there will be a training camp because maybe probabil pentru Dragon Boat va fi o sesiune de antrenamente, dar este adevărat că experiența pe care am avut-o pe parcursul weekendului a fost puternică. Și cu siguranță și voi ați privit tot acest eveniment mai mult decât un team building făcut în cadrul companiei voastre. Yes, some of the member consider it as a team building, l-au văzut ca pe un team building, ca pentru coeziunea echipei, chiar dacă nu chiar acesta a fost scopul lui, dar cred că a fost important să fim parte a acestei prime ediții și să arătăm ce putem face, să împărtășim cu cei care ne sunt musafiri în mod normal și să ne sprijinim reciproc, să avem rezultate bune și să facem ce am putut mai bine la aceste evenimente. Radu, aproape 11:50 de minute, te rog. Ți-am promis că îți dau 10 minute la dispoziție pentru a anunța câștigătorii, pentru că sunt mulți. Domnilor. Înainte de a anunța câștigătorul, fiindcă ceva nu trebuie să vă explic ce facem și cum am organizat aceste sisteme. Există trofeul Sport for Life, trofeul fiecărui sport și al diviziilor, 23 de astfel de trofee, ne-am adus doar 3, vor fi acordate în cadrul unei ceremonii speciale. Și trofeul nostru Sport for Life, de care am început să spun cel mai mare, acordat firmei care cunoaște valoarea conceptului și necesită cei mai mulți participanți. Vom anunța toți câștigătorii mai puțin Grand Award Sport for Life, pe care îl păstrăm pentru gala specială, care o vom organiza la sfârșitul lunii iunie cu unul din partenerii noștri. Dar până atunci, doamnelor și domnilor, aceste trofee se acordă pentru cel mai mare număr de medalii și apoi pentru cel mai mare număr de puncte. Firmele sunt grupate în divizii, în funcție de numărul de participanți. Divizia 1, 1-5 participanți. Divizia 7, peste 200 de participanți, astfel încât să fie o alocare fair a resurselor. Evident, o echipă care are 200 de participanți va face mai multe puncte decât una cu 5. Corect. Și atunci am făcut aceste divizii ca toată lumea să poată câștiga. Dar mare câștigător, cel puțin la număr de divizii în acest moment, și nu știe nimeni, credeți-mă, la numărul de medalii, este vorba de un clasament provizoriu, mai sunt câteva contestații, dar British American Tobacco este locul întâi. 52 de medalii. 4 medalii de aur, 10 de argint, 38 de bronz. Radu, chiar este o surpriză pentru noi, sincer. Adică știam că avem colegi sportivi și noi am luat-o foarte în serios, chiar ne-am antrenat, dar... Sunteți number one. Locul 2 este HP, cu 51 de medalii, a fost o luptă pe viață și pe moarte. Locul 3, în ultimul rând, Philip Morris, 46 de medalii. Bravo, bravo. 8 de aur, 18 de argint, 20 de bronz, dar RBS este locul 3 cu 40 de medalii, însă are cele mai multe locuri întâi. Are 27 de locuri întâi, 11 locuri 2 și doar 2 de locuri 3. Felicitări, bravo. CCC din Grecia ocupă următoarea poziție, urmată de Schaeffler România, cu 19 medalii, o echipă fantastică din Brașov, care au venit să ne arate ce înseamnă Brașovul. World Trade Center Pullman, desigur, clasat cu 16 medalii, bravo. Una de aur, 14 de argint și una de bronz. RCS, RDS, Selgros, Romtelecom,
Lloyds Bank din UK, Academia de Poliție, iată, au rezultat, Electrica SA și Clubul Sportiv Electrica, Nobel România, Ancom, Hidroelectrica, Gempact, AstraZeneca, Pirelli Tires, felicitări, au venit din Slatina special pentru această competiție și s-au clasat cu 6 locuri întâi, Ubisoft, BDO, Rompetrol, Pliva Hrska din Croația, Tarom, Generali, Hellenic Petroleum, Accenture, Grafica și Tipar, Viveo, Ateco Club, Eren Cons, România Liberă, Adobe România, BCR, Kaufland, Cargill, GTI, iată, Hachette, Insight Management și Afișaj. Acestea sunt firmele care au obținut puncte după numărul de medalii. Și acum pe divizii. Divizia 1, de la 1 la 5 participanți, a fost câștigată de Hellenic Petroleum din Grecia, locul 2 Eren Cons, locul 3 Adobe România, urmat de Exim Maxic și BRD. Repet, apropo de BRD, o firmă uriașă, au înregistrat între 1 și 5 participanți, de aceea se regăsesc în acest clasament. Deci trofeul va fi luat de către greși la această divizie, Hellenic câștigă. Divizia a doua, între 6 și 10 participanți. Iarăși este un trofeu pentru export, Lloyds Banking Group îl câștigă din UK, locul 2 este Pirelli, locul 3 sunt slovacii. În divizia a 3, 11-20, Electrica SA și Clubul Sportiv Electrica câștigă trofeul diviziei, urmat de VP Holding, Deichmann, România Liberă, Ateco Club, IDM Club și Corporate Office Solution. Și ne apropiem de firmele cu greutate, care într-adevăr s-au luptat. Divizia 4, între 21 și 50 de participanți, locul 1 este, desigur, RBS. Felicitări! Locul 2 este Kaufland, locul 3 Hidroelectrica, locul 4 Vodafone, Gempact, BCR, AstraZeneca, Ubisoft, Tarom și urmează o listă mare de firme clasate. Și pulsul crește, este în divizia 5, între 51 și 100 de participanți. O divizie foarte grea. Locul 1 revine lui Schaeffler, felicitări Brașov. Locul 2 World Trade Center Pullman. Felicitări, bun. Locul 3 Rom Telecom, locul 4 RCS sau invers. Depinde de contestații. Divizia 6 extrem de simplu, Selgros este câștigător detașat în această divizie al trofeului și în divizia 7, care este vârful, Acolo suntem foarte curioși. locul 1 îl are Philip Morris. Felicitări. Bravo. 494. E 1-1, s-a egalat. Locul 2 este HP, 490 de puncte, locul 3 British American Tobacco, 468. Acestea au fost rezultatele pe divizii, pe puncte și pe medalii. Calive va spune ce firmă a câștigat trofeele pentru fiecare sport. Deci, doamnelor și domnilor, badminton, în ordine alfabetică. Trofeul sportului badminton se duce la export, Lloyds Banking Group. Au venit cu câțiva oameni și au luat tot la badminton. Locul 2 HP, locul 3 Philip Morris, locul 4 Kaufland, locul 5 Ancom, locul 6 British American Tobacco, locul 7 Tarom, locul 8 World Trade Center. Badminton, am ascultat, da? Călința își propune să spunem doar primii 3 câștigători pentru că nu o să mai avem Ok. Avem undeva la 3 minute și pentru concluzii. Gata. Basket. La basket, locul 1 British American Tobacco. Bravo. Felicitări. HP locul 2 și CCC din Grecia locul 3. La biliard, RCS RDS locul 1, Accenture locul 2, RBS locul 3. Bravo. Dragon Boat, Ai, RBS locul 1, Detașat. Philip Morris locul 2, British American Tobacco locul 3. Karting, Philip Morris locul 1, JTI locul 2, RBS locul 3. Asta multe puncte la fel. Poker, RCS RDS locul 1, locul 2 Ubisoft, locul 3 Schaeffler România. Alergare, Hewlett Packard locul 1, Selgros locul 2, Felicitări. Philip Morris locul 3. Fotbal în 11, Schaeffler România locul 1, Nobel România locul 2, British American Tobacco locul 3. Fotbal în 6, Pirelli Tires locul 1, Ancom locul 2, RBS locul 3. În not, Hewlett Packard locul 1, Philip Morris locul 2, locul 3 British American Tobacco. Tenis de masă, ping-pong, Selgros locul 1, Hewlett Packard locul 2, Electrica SA locul 3. Mai avem tenis de câmp, Hewlett Packard locul 1, Hidroelectrica locul 2, Rom Telecom locul 3. Bowling,
CCC din Grecia locul 1, British American Tobacco locul 2 și Electrica SA locul 3. Și volleyball, Hewlett Packard locul 1, Schaeffler România locul 2 și BDO Audit locul 3. Un minut mai avem, din partea mea aveți toate felicitările, de asemenea susținerea pentru anul viitor. Acolo se va regăsi cu siguranță și echipa Manecinal, dacă știam, poate aveam și noi unul din primele locuri. Doamna Lipă, veți susține și anul viitor, presupun, aceste jocuri? Bineînțeles, și îmi doresc ca anul viitor să fie numărul mult mai mare și sunt convinsă că așa va fi. Vă mulțumesc tuturor pentru participare, succes pentru Winter Games, pentru Corporate Games, pentru ediția de anul viitor, la care cu siguranță vor fi mult mai mulți participanți. Vă mulțumesc dumneavoastră, doamnelor și domnilor. La ora 18 vă aștept în studio o ediție specială. Lucian Bute alături de noi, un dialog deschis despre decepții, despre sport, despre viață și mai ales despre planuri de viitor. Vă aștept atunci, pe curând!